Și am revenit. A trecută am dus la grajdurile atacate de bandiți. Și după aia ne s-a terminat ziua, așa că trebuie. Am primit un gal gratis, am jefuit pe văduvă, dar nu există personaj mai important în jocul ăsta în afară de noi. Și o să-i dăm înapoi. Alea, probabil. O să le dăm înapoi banii aia, o să le dăm înapoi tot ce am furat de la ea. În schimbul echipamentului mai bun și un cal superior. Probabil și nu cred că calul superior o să-l iau de la ea. Mai un cal superior în altă parte. Ne-am trezit. Puteam să jefuim aici noaptea trecută, dar... Altă ordine de idei. Deci că aveam un scut. Săbii. Nevoie de niște săbii. Damage! Piercer. Longsword. 69, 39. O să folosesc Piercer Mini Strike. Stai să vedem. Heavy Warhammers. Completinat la Warhammer-uri. 25, 25, 4 Blunt. Burger Sword, Short Sword, Hunting Sword, măciucă. Sabie. Saber. Heavy Shield. 10. Asta e mai mic. E mai ușor un pic. Ok, Piercer. Poți să pun Piercer-ul? Piercer e considerat în continuare foarte. Stai răspunsul. Fine. Ia-ți acolo Piercer-ul. O zi cu soare o să luăm noi sabia care trebuie. Ok. Asta e... Oh, da. Aproape sigur ăsta. Yeah, ăsta e inul care n-are apă. Nu știu de ce n-are inul ăsta apă, dar n-are apă. Doar să mă nerveze pe mine. Fine. Timp să căutăm cărbunarii. Doar să mă nerveze pe mine. Sau poate e apă și nu văd eu. Și avem și bine să luăm niște cane de raudier. Da. Pentru că să ne învețe chestii, cum să lovim cu toporul, probabil. Nu știu dacă vreau să mă duc pe aici, sincer. Pentru că aici pot să dau nas în nas cu competiția. Whatever. Către nord, pe cărare, că de ce nu? Hello, iepure, sunt întorc după tine, deocamdată o misiune. Eu aș putea să... Am multă teorie, Palora. Aș putea să pierd timpul vânând iepurile ăla. Și toți iepurii pot să-i pun în cal. Da, plus că asta o să-mi lase timpul să treacă și poate să trezesc cărbunare, n-aș juca acolo prea devreme. Da. Aici? Stai asta. Aia sunt. Ha! Bine că mai ții minte. Trebuie să-i cauți câte... Și da. Ce surpriză! Nu sunt acolo. Nu sunt zona de căutat. Alau. Cineva-i treaz. Măcar atât. Problema e următoarea parte. A questiului. Bran! Hai, de ce ai nume? Suspicios că ai nume. I'm looking for Ginger. I've heard he's hiding out with some charcoal burners. Ginger who? A stable boy from the Neuhoff stud farm. I don't know anyone from there. Ce minciuni. Amenții. Do you know where I can find Ginger, a stable boy from Neuhoff? Why don't you try Neuhoff? He was there, but now everyone says he's hiding with some charcoal burner friends of his. Well, I can't help you there. I've heard nothing about it. Or him. God be with you. Foarte suspect. Vedeți. Păi fost dacă trece prin zale, mă enervează foarte mult. Era un mod care să rezolve problema asta, nu știu dacă chiar merge. Good day to you. What do you need? Niște informații. I'm looking for Ginger from Neuhoff. Was he here by any chance? Ginger, you say? Would he be a red-haired fella? No. Yes, have you seen him? Îi zice Ginger pentru că are părul negru. There was a stranger around here. He didn't have red hair, though, so it wouldn't be him. Great, thanks. God be with you. Mai știu dacă are rost să mănânc.
Mai putem să mâncăm cu altă ocazie. Nu vede nimeni nimic. Nu vede nimeni cum ratezi iepurile astea care stă pe ăla. Do you think that fellow is in with them? It could be, suppose. Nu vorbesc cu un perete. If he really is one of his lordship's men, maybe he could help. Maybe. On the other hand, he could be one of them cutthroats trying to trick us. Oh, I doubt it. Common thieves wouldn't be clever enough to come up with a lie like that. Only they ain't no common, are they? They're robbers and murderers and as crafty as foxes. True enough. Let's pray he's not one of them. Hey, who's there? Ok. Cine? Ah, da, ăștia vorbeam niște chestii. Hei, tu, v-am auzit. God be with you. I know. Niciun pș. Nu tu. Tu. God be with you. De ce aveți toți lume? Mai aveți alte quest-uri? I'm looking for a stable boy from the stud farm. I've heard he's hiding with some charcoal burners. I don't know anything about that. No one ever comes here. What with the smoke and all. I see, but They say it makes their clothes reek. Don't know why they're complaining. The resin will stiffen the cloth and make it stronger. God be with you. Celălalt. Good day Geamă. to you. I'm looking for Ginger, a stable boy from Neuhof. Do you know where I might find him? Well, if you go south from here, you'll come across Old Andrew's Inn on the road. If you go along the road from there to the east, you'll reach Neuhof. I know where Neuhof is. The boy isn't there. Ah, I see. I can't help you then. I've never noticed anyone of that description around here. All right, thank you. Farewell. Foarte What the hell? suspicios. Și e enervant că nu putem să-i... Să-i spunem, bă, v-am auzit. Cum îndrăzniți să nu vorbiți, dar... Nu e ei, vorbește. Hey, shh. Come in. I know something. Tu, ce vrei? Good day to you. Bună ziua și ție! Sau dimineața, în caz de față. You know something about Ginger? I might have heard something, and if you share a bit of silver with me, I might share what I know. N-aș putea să schimb un pic de metal. I'm investigating a crime, not bartering for a chicken. Well then, I'm sure you've got some silver on you. Just give it to me, and it'll be a done deal. And what if I bashed your face in and had you dragged off to the stocks in Ratai? No need for that. All I wanted was a bit of silver, and instead I get the whip. Spit it out, will you? Well, fine. I've heard that they're hiding him in some remote cottage at the edge of the forest on the way to Uzhitz. That didn't hurt too much now, did it? Take care now. Tu. Good day to you. What do you need? Una alta. I'm looking for Ginger, a stable boy from Neuhof. Then why don't you look for him at the stud farm? He was there, but now they say he's hiding amongst some charcoal burners. And where did you hear that? Anyhow, there's no one of that description here. Try asking somewhere else. Foarte suspect. Foarte, foarte suspect. Look, a terrible crime's been committed at Neuhof, and Sir Radzig wants the culprits found. And here you are making it harder for me. Well, if you've been sent by Sir Radzig, you can deal with those two criminals who've been lurking around asking about the same boy. And do you know where they are? They won't be far, but I don't know where exactly. From here they headed south, so maybe try there. There are plenty of good hiding places around. So you're saying I should find them and kill them? Just see to it they can't cause any trouble here. And then I'll tell you everything I know. There's no time for that now. First I have to speak with Ginger. You'll never get to talk to Ginger if they kill him first, will you? Is that the kind of justice you want? Da. But I don't know where to look for them. They're always wandering about here.
Their hideout must be somewhere nearby. They came here from the east across the bridge, threw their weight around, and then went back the same way. And I know of only one place in that direction. What place is that? There was a camp between here and the charcoal burners in the east. They're most likely there. We'll lead you. We already crossed paths and it didn't end well for them. What happened? Did they get the plague? What? What are you... Sounds to me like you're just saying what I want to hear. I don't believe you killed them. I did. If you want, I can... I'd like to hear what your Sir Hanush would have to say about it. I don't believe a word coming out of your mouth, and I won't until you come back here with men from the castle garrison. God be with you. Go. Maybe you should keep an eye on your men. One of them just offered to tell me where you're hiding that stable boy. What? That snake in the grass? I'll see to him. So you are hiding him here? Stop messing me around and tell me everything you know. I must speak with him. I understand, but look. Other people have been asking about him, and I'd say it's pretty obvious what they wanted. They looked like killers. If you can get them out of the way, then I'll tell you more. That's fair. I'll look for them. The words of a true man. Once you take care of them, come back and we'll talk. Farewell. Aș putea să evit toată problema asta, mi-au spus exact unde este. Dar... E într-una de casă este pe aici, probabil. Pe acolo, probabil. E undeva pe acolo. Dar... brigații ăștia sunt foarte periculoși. Foarte periculoși. Nu știu de ce zona asta periculoasă, nu. Dacă chiar vreau să mă duc peste ei, dar nu, cercăm. Probabil să murim. Pentru că eu n-am... Sunt băut. Hai, trecem, ne ducem la... Inn, cumpărăm mâncare. Și... adică nu mâncare. Poțiuni de salvare. Eventual poate salvăm și acolo odată. Dar am nevoie de poțiunea aia. Altă idee, aș putea să mai omor un cerb. Am putea să omorâm un cerb. Și dacă omorâm noi cerbul ăsta, putem să luăm mâncarea și să vindem la... Inn. Strength-ul meu patetic, continuă să fie patetic. Aha! Damn it! Am face... Damn it! Ei, poate dacă eram camuflat mai bine. Mai miști mult! Zici și un iepure? Sau și iepurile cu ocazia asta. O, iepurile sunt problemă. Sau hai să ratăm complet în continuare. Parcă văd că îmi trebuie săgețile să... What? Există un mod care îmi pune cursorul. Wow, l-am nimerit odată. Poate să mai nimerim de vreo 2 ori. Doar de 2 ori. Sunt băgat în tufișul și nu văd. Deci, cea mai rapidă metodă de awful, yay! Ăla-i? N-ai văzut nimic, n-ai auzit nimic. Nu e vânător în spatele tău. Cea mai rapidă metodă de a omorâ animale este cu calul peste ei și doar să-i fugărești până nimerești cu sabia. 3, ha? 3. Hai, 3. 3, ha? Damn it! Dacă se poate. Aha! Într-o zi cu soare, o să fim competenți la arc. Această zi cu soare nu este ziua asta. M-am luat? Cred că m-am luat. Haha! Still, oh! Ce de animal. Și în cazul în care vine pădurarul după noi, n-am venit nimic la noi. Nu ai nimic acolo? Nu, sunt o tonă de ridic și iepuri și venison. Nu. Și nu călare, cu sabia. În păcate, dacă omorâți animalele pădurii cu sabia, nu vă crește skill-ul de... Am venison destul. Nu vă crește skill-ul de
de vânătoare. Sau și de stel. Și de arc. Skill-urile care vă ajută să vânați mai bine, să trageți mai bine cu arcul, nu crezi dacă mergeți pe vânați animalele cu sabia călare. Ce de iarbă pe aici? Ce de iarbă? Pardon. De fapt divers, nu-i pe aici? Domnișoara? Aha! Dacă suntem aici. Da, când avem altă treabă, ne întoarcem pe aici, nu e o problemă atât de mare. Deschide ușa, creștine, că am niște mâncare la animal de gătit. Two agents, toți rinichii. My pleasure. Ce mâncare? Dacă e gătită, e mai scumpă, bineînțeles. Ce asta? Mâncare, din păcate, ce? Quest ne-a dat ăsta alt? Nu quest item, quest log. Merge ca și gătiv. Pe peșca, delicatețe, este activități. De roe deer meat, mai greu. Așa cel mai speriate animale. Ce-o fac? Hey. Unde e Andrew? God be with you. E cu tine. Vreau să trade. Specific. Silver Schnapps. Scump. Nu vrei să iei cam scump? Nimic. Am ce vrei tu. Rinic. Nu mai știu să dau butonul cum trebuie. Alt rinic. 44 de carne de iepure. Ofal. 103 de venison. Dacă ne întreabă cineva de unde a luat, nu ai auzit de mine. Ești ne dă bani. Nu cred că are bani. Să ne dea atâția bani. Dar nu are, ok. Check basket, haggle. Let's talk about the price. Look where you're going. Aye. Ar putea să dau mai mult, să-mi ofere prețuri mai bune în viitor, dar... Ah, chiar n-are bani. Whatever. Here. And something for your trouble. Well now. Thank you very much. Mereu să stau cu iepurii la mine în rucsac. Putem să mâncăm după aia. Mă duc până sus. Salvăm jocul. Serios, de ce nu aveți un butoi cu apă aici? De ce nu aveți un butoi cu apă pe aici? Poate în camera mea. Poate nu e în camera mea. Dormim așa, tragem un pui de somn și după aia mergem la moartea căprioare. Moartea căprioarei. Sau mai specific, moartea mea. Trebuie cu soară să vin și pe aici să fur tot, dar nu această zi cu soare. Pebbles! Ai libertate să termină quest-urile în anumite feluri. Iar, XP la luptă! În felul ăsta. Sau la moarte. Și bineînțeles XP la loot-ul lor. Iepuri, roe deer. Mă trezează și mor pe ăștia să-mi dea chestii, nu? Nu știu ce... Uite-i. Problema e că nu am ce-mi trebuie. Aș vrea să mă să strecor în spate să-l omor pe unul din ei. Sau măcar să-l adorm. Sunt 3. Oops. Greetings, my good man. May I ask you a question? Ask first, then I'll ask you something. Really? Serios? Vorbim cu ei? Then. We're looking for Ginger, a stable boy at a nearby stud farm. Have you seen him anywhere? I don't know anyone called that. I'm not even from this part of the country. What a shame. We're worried about him. But Nu we știu dacă can't poți să seem to vorbești find cu ei direct. Truly, I haven't seen him. If I were you, I'd ask the charcoal burners. him. Oh, definitely. Thank you for your advice.
Auzi, mă. Lost something here? Hai că tu ai de gând să faci asta. Eu să... Anything else? Hey, who's there? Is that the best you can do? Aha. Poate, nu? Poate eu mai făcut mai slab. Prima dată m-am dus la ăștia, mă rup. Yeah. Țipă tu, da. Hai, hai. Aha! Eu făceam aha, nu tu, mie. Mă rămas de stamina. Hello! Kill the bandits! Quest-ul meu zis că-s bandiți, da, stai mă omorât. Nu? Cum am trebuie să porul tău. Bardișă! Bardișă! Round hose, whatever, luăm totul, calul e aproape până să vindem. Nail, small armor kit, very nice. Și amicul tău care dormea în timpul zilei, până la urmă așa aș face și eu. Cineva trebuie să stea atrás noaptea, corect? Drept urmare, acel cineva trebuie să doarmă ziua. Black and white hood. Dacă era doar neagră, era mai mișto. Jenkins, aveam ceva. Rip. Putem să mâncăm 30, 30, 30. Prea mult, da. Damn it! E 25, nu? De mâncare. Ce-i cuvărul ăsta magic? Ce este în cuvărul magic? Ce este în cuvărul magic? Sper să fie ceva bun. Niște bandaje, whatever. Să avem rezerve de bandaje. Niște chiloți. Cow web. Da, ok, fine, e folosit la poțiuni. Whatever. Hello! Nimic, avem un cal. De asta avem un cal, ca să-i dăm toate căcaturile astea. Să le poarte el. Atât cu wave. Punem și ăsta acolo. Skull cap. Trebuie să mă uit la modul ăla să văd dacă chiar merge. Care rezolvă problemele astea. Patch hose. Sunt la fel, nu? Mai mezi fashion low black hose. Mă doar că n-ai bani de astea. Padded coif. Era un sau un... What? Care e diferența? Ah, ok. Nu putem să punem pe toate, de ce nu? Adică îmi place cum să integrează după aia toate. Ah, dar asta e deasupra, așa deasupra. Cum arată? Uneori când fac clipping unul peste altul. Avem și inele. Apoi la cal. Ei, ne-am dat și bardișa lor. Mai sunt de bedfellow. Short sword în continuare. E mai bun. 3 mai puțin slashing și 6 mai puțin pokey. Eu nu prea fac pokey, eu fac slashy. Așa că mergem de bedfellow, dăm parcă și este să să facem mult damage cu ce reparăm. Plage în torțe, toate torțele de lume. Afară de... Mai toate torțele la cal. Nu știu de ce îmi bate eu capul ăsta. Voi, așa. Arrow. Bun. Mai trebuie să vorbim cu ăia înapoi. Mai e un cuvânt pe aici? Pebbles! Let's go! Let's go! Nici o să sar asta și ne vedem acolo. Pierdeți în pădure. Bani am făcut. Da, ăla nu mai are bani. Dar are rost să omorâm toate animalele din pădure dacă n-are cine să ne cumpere. Da, are în drum de asta. Am găsit pe cineva și am nevoie de ceva din inventoriul calului. Dacă cred eu. Working boots, da, te rog. Hello! Un singur braconier pe pădurea asta. What are you doing here? Poaching? What are you on about? I just found it here. Te-am văzut cu mâinile în ele. You seem a bit suspicious to me, poacher. Poacher. I wasn't hunting. That carcass was already lying here when I came by. Horse shit. You're all covered in its blood. Mm-hmm. The humans ambushed me and cut me up just a while ago. And now you're out to pin this on me.
Well, it's true it ain't safe in these parts. All right. I suppose you're innocent after all. Glad you saw sense. And what were you doing here exactly? What do you mean by that? Oare? Erai cu câinele în ăla. În ăla. I could drag you off to Ratai myself and let the bailiff decide. All right then. Ce înseamnă I did it. coiful ăla? I needed food. They killed my man, burned the house down. I have no food for me or the child. You don't really have to tell anyone, do you? And Am uitat să and you won't ca să vrea regret mâncare. it. No need for that. I understand. Go, quick, and don't let me see you here again. Thank you. God bless you. Puteam să facem să ne dăm ăștia. Dar... Roe deer. N-ați văzut nimic? N-ați văzut nimic. N-avem misiune de roe deer. Roe deer e foarte scumpă, dar asta și greu de omorât. Da, pentru că sunt greu de omorât, dar de scumpă. Carnea de căprioară micuț. Căprioară. Mă gândesc. Poate că asta înseamnă roe deer. E deer e cerb, căprioară e căprioară. Tu? Zi-mi unde-i ticălosul. My respects to you, sir. I've taken care of those two cutthroats. You don't look like you've been in a fight. If you don't believe me, go and see for yourself. All right, all right. Acum mă All that crede. matters is they've been taken care of. They're dead. So, what was it you wanted to tell me? Am Ginger coiful lor, was ca să here, nu se vadă. but the lads hid him away somewhere. I suppose there's no need for that anymore. He's in no danger now, is he? And nor are we. That's Poate. right. You're safe now. All Poate. right. They're hiding him nearby. A little way along the route to Ujits, there's a path to the right leading to a spring. From there, you'll find an overgrown trail to a ruined hut. Finally, some useful information. Thank you, charcoal burner. Good luck to you. Hai, speram să fi marcat poziția, că n-am chef să-l caut și pe la pădure. Pardon! Asta e vina ta, că m-a trebuit să mă omor cu niște bandiți. Oameni care doar vreau să pun niște întrebări. Arătau foarte suspicios, erau clar, nu făceau parte din nicio armată și erau înarmați și foarte suspicios. Poate că am vorbit foarte ușor cu mine. Da, sunt bandiți, teoretic. Quest a zis, am omorât bandiții, yay! Și cu siguranță erau bandiți, că tu zis asta că-s bandiți. Dar da, avem roe deer, să ducem înapoi. La om. Sus, hai! Hai, pietricică, hai că se poate. Hai. Pietricică cu motor. Vestea bună e că v-am spus și data trecută, dacă... Tu. It's not my fault. There was nothing I could have done to help. I was frozen solid. I couldn't even open my mouth. I couldn't even get a peep out. They would have killed me if I'd said anything. I couldn't stop what happened. I'm not to blame. Vreau să zic salut. Nu vreau să zic salut. Da. Carne de contrabandă, bineînțeles, poate să fie gătită și după aia nu mai de contrabandă. Ei n-au de unde să știe de unde a venit carnea aia. Jesus, you've led me a merry dance. What do you want from me? I want to ask you a couple of questions. Why did you run off like that? Where are your cronies? And why did you kill that bandit? What? Right, one thing at a time. Why did you run off in such a hurry? Because I was afraid they'd come back and kill me. Who? Those bandits, of course. To get revenge on you for killing their mate? Killing? Me? I never killed anyone. God is my witness. Well, prea târziu. I'm looking for your friends. Where are they? The charcoal burners? They're over at the... To hell with the charcoal burners. Where are your bandit mates? They're not my mates. They nearly killed me. I recognized one of them, so I thought they'd come back and... Recognize? Who was it? Talk! I don't know his name, only that he's from Ujits, and he has a limp. Într-o zi cu soare o să ajungem în Ujiți. Astăzi nu este ziua aceea cu soare. What can you tell me about him?
How do you know him? I saw him a few times in the tavern in Ujits, playing dice and boozing. And? I know he lives in a house on the edge of the village, but that's all I know. I never talked to him. Why did you kill that bandit? What? Bandit? I never killed anyone. This is yours, isn't it? I pulled it from the belly of a dead bandit near the stud farm. That is mine, but I didn't stab him. That fellow took it from me. What fellow? I don't know his name, but he's from Ujits, and he has a limp. He limps and he's from Ujits. That's not much to go on, but I suppose it'll have to do. It's all I know. I never talked to him. And now tell me exactly what happened. And don't leave anything out. That's quite a long story. Don't worry, I won't get bored. All right. I woke up in the middle of the night because I needed to go for a piss. So I went out into the dark, same as usual, only there was something there that shouldn't have been. At first I thought it was just a trick of the light, but it wasn't. Then it was too late. They went past and I thought they must be horse thieves. I would have yelled, only I was afraid they'd kill me. So I waited until they were out of sight and I started to sneak away, but then... Then the slaughtering started? Yes. I thought they'd steal the horses and ride off. That would be bad enough, but then all the killing started and flames everywhere. It was terrible, like hell itself. And then? It seemed some of them didn't like it either. They started squabbling among themselves, and some of them started running back where they came from, right towards me. And I had that thing in my hand, the hoof pick. So you stabbed the first one in the belly? No. He ran right into me. He was running fast for a fellow with a limp. He pushed me aside and I fell on the ground. Then he told me I'd better lie low if I valued my life. And he ran off with the others. I did what he said and hid. Then the rest of the gang ran past. And then? Then I waited in case that limping one from Ujits came back. I didn't dare come out until I was sure. I think it was almost light. What about the others? Was there anything you noticed about them? I don't know. There might have been maybe 8 of them, and 2 of them were really big. That's all I can remember. Oh, căcat, sunt 2 giganți în Bohemia. Vai, questul nostru să găsim singurul gigant din Bohemia, am întâlnit o problemă. Do you know what they argued about? I didn't hear everything, but I reckon some of them were only there to steal and wanted no part in the killing. Yeah, okay. That sounds terrible. I know exactly how you feel. If only I yelled. Maybe they... If you had, you'd most likely be dead. You probably wouldn't have done any good anyway. But still... There was nothing you could do. That's all. I've heard everything I need to hear, so I'll leave you be. Wait! What about me? Won't you help me out? Perhaps I could. What would you like? I'd like to go back to the stud farm, but those cutthroats who want to kill me are still around. No, Will you help me? They're out of the way. I ran into them on my travels. Really? That's great, but... What? Niciun băt. Fără băt. I'm afraid to go back to the farm. I ran away, and God knows what they'll think about it all. I don't know if they'll even want to talk to me. I could go and ask them if it's important to you. Would you? You'll definitely have their respect, the way you took care of those cutthroats. Mm-hmm. You know, că nu ne deranjează cu nimic. Deși, asta e problema. Majoritatea questurilor de genul, cu cât să prelungești questul mai mult, în special, adică cu cât mai multe trepte faci la quest, cu atât mai mult XP primești. În jocul ăsta nu există XP, așa că... Suntem Henry, țăranul cel bun, care îi ajută pe toată lumea. Dar... Stai, rămâne fără timp, așa că vreau să sar. So, ne vedem la aici, după aia ne vedem în Neuhof și după aia ne vedem înapoi. Pentru că... Și am ajuns! Să mă întorc să vorbesc cu tine. Aici e casa noastră, deci...
Ai mare problemă, putem să venim să punem carnea aia unde trebuie, putem să o luăm până înapoi. So good. 10? 10. Yep. S-a adus ceva. Nu spune la nimeni. Și n-ai primit-o de la nimeni. N-ai așa ceva ca în inventorul tău. I've got the meat you wanted. Harry, poți să vorbești un pic mai puțin de tare? Doar un pic. Great. Nothing like the aroma of fresh game. Here you are. You've earned your groschen. Woohoo! 100. Are you after some meat? I've run out of boar meat. It's a nuisance. Folk come here from far and wide for my boar goulash. If you could bring me some, I'd make it worth your while. Serios, dacă carnea de bustreț e atât de importantă, de unde n-ai mai luat? Padan. Nu știu de ce am... Whatever. Hail! Și ție. Și da, pe aici e unul cu zarurile lui, dar... Încă n-am găsit toate zarurile de Trixie. Tu mi-e foame, nu mai. 12. Completed! 12,4 fiecare bucată de raw meat gătită. Raw meat, foarte important. Mai ai ceva pentru mine? Și m-ar interesa pe mine. Nu e cheia să mă vândă destul de mult. Cum se cumpără înapoi de fapt. Nu are nimic important pentru mine. Da, bine, e. Goodbye. Stai, mai ai bani? Mai ai bani. Andrew. Mai ai bani? Andrew are bani, dintr-o dată. Probabil că i-am dat bani și a trecut timpul. Hello. Ia asta. Iată ăștia. Andrew, ce care 211. Haggle. Let's have a word about the price. Why not? Well, într-adevăr, suntem prieteni. What? Cancel? What the fuck? Aia-s banii mei. Aia sunt banii mei. Da, bun. Către Neuhof, înainte! Mi-a luat mai bine acum totul? Da, dacă stăteați în casă cu porțile închise, nu mureați din voi. Da, ok, muream cu câțiva cai, dar... Shit happens. Bernard, ești încă pe aici? Nu știu dacă trebuie să vorbesc cu doamna acasă înainte să... Oh. Milord? Nu putem să refuzăm pe Lord? E Lord. Sir Radzik. Greetings. What business have you? Okay. My lord, I managed to find a clue to the whereabouts of the bandits. Excellent. Fern had already told me what's been happening, but I'd like to hear it straight from the horse's mouth. The whole story, or just the gist of it, sir? It's up to you what you consider important. One of the Neuhof stable boys, a lad they called Ginger, fled from there and hid out with some charcoal burners. I have to say, there's a lot of them around. I never thought how many forges and ironworks they have to supply. That's true, but keep to the point. Oh, yes, sir. I had quite a job finding him. He was well hidden and with good reason. The bandits wanted to kill him because he recognized one of them. Did he tell you what happened? He said it wasn't one gang, but two. And one of them took fright when the slaughter started. Seems they were only interested in loot, so they quarrelled with the other lot. Then it came to a skirmish in the woods and one of them was killed. The rest of them scattered. And did you find out where they went? All I know is one of them is from Uzhitz. I know enough about him to be able to track him down. All right, but those cutthroats must know who he is too, right? And if they want to get revenge on him or silence him, you'd better hope they don't get to him before you. So drop everything and get on his trail. Find out what he knows and then report back to me. I'm going to our encampment at Merhaya to oversee the security of the region. Yes, sir. God be with you. New level! Are you serious? What? Whoops. Did I fuck up? Cred că I fucked up.
Poate nu. I found Ginger. I'm glad you stopped by. He begged me to ask if he can return, man. Why should I take him back? It might be his fault I That had to would be bury my better. husband. What? Why else would he flee but guilt? Mai bine. The men said they didn't see him in bed. He didn't have a clean conscience because he gave those murderers... Sau... That's not true. Să vedem altceva. Ok, e bine, am un save game aici. Vreau să văd ce îmi zice cu Bernard. Adică ce îmi zice Bernard. Hai, fine. Pentru că aș vrea să vorbesc cu Bernard. Nu e bine să sar peste capul superiorului tău. Nu trebuie să vorbesc cu Bernard. Poate dacă știam voice-note-urile. Poate. E bine, înapoi la ce făceam. Ne vedem la Bernard deja, nu mai stau să vă arăt iar că-i dau ăluia carnea de roe deer. Yes, vreau să fac fast travel. Eu vreau un pic mai mult pentru că am avut nevoie să schimb hainele. Specific a trebuit să-mi iau niște haine care să-ți crească carisma la 14. Pentru că vreau să fac niște cumpărături. Dacă tot stai aici. I hope I can be of some humble service to you. Nu știu de ce ești așa ok cu mine, dar ok. I talked to Ginger and found out what Așa de happened. respectos cu mine. Ginger fled because he recognized one of the raiders. He was afraid they'd come back to silence him. Well, he was right. They were asking about him. So who did he recognize? He didn't know his name. Some fellow with a limp from Ujits. All right. Since you've gone this far, you may as well ask around in Ujits. We've enough to do here in these parts anyway. Sir Radzik will tell you about it. He said to send you to him if you haven't already been. Am venit să-ți raportez ție și tu. Hei, da, eu Henry. O să mă întorc la tine, dar mai avem ceva de făcut pe aici. Toată frumos, în ordine. I found Ginger. He begged me to ask if he can return, man. Why should I take him back? It might be his fault I had to bury my husband. What? Why else would he flee but guilt? The men said they didn't see him in bed. He didn't have a clean conscience because he gave those murderers a signal. That's not true. He fled because one of the attackers recognized him and Ginger was afraid he'd come back and kill him. Those are just excuses. He wouldn't dare come back. But they came back the very same day. If he hadn't run, they'd have killed him and everyone else. Why would they do that? Why not? They'd already murdered several people. Why not a few more? And now I'm supposed to take him back? What if they come back for him and kill one of my daughters in the process? The cutthroats who were after him have been taken care of. And the rest have no reason to return here. And what about for revenge? I can't take him back. What? I understand your concerns, but you just need to ask Sir Hanish to leave you a guard. Those bandits might be willing to take on a few stable boys, but not an armed soldier. I definitely feel better if someone was here a few days to keep watch. It can be arranged. I'm sure Sir Bernard won't object. Good then. Let the lad come back again. Goodbye. Hey, Bernard? Trebuie să vorbesc cu tine iar. De data asta poate. Pentru că mă bălți, că ne mundărim mă bălți. Fine, bine, cum zici tu? Ah, Jesus. God be with you, lad. What can I do for you? My lord, I managed to find... Excellent. The whole story or just the gist of it, sir? It's up to you what you consider important. Am zis deja toată povestea, așa că... Well, in the end, I tracked down the stable boy who fled in fear of his life, and for good reason too. He put me on the trail of a crofter from Ujit with a limp. And his name? The boy didn't know him by name, only by sight. But if I ask around, I'm sure folk will know who limps and keeps peculiar company. Villagers like to gossip. But what if he's not there? He could have fled, maybe even to Kuttenberg. If I don't find him in Ujits, I'll ask around. Someone will know something about him. All right. Better go to Ujits then. Find this limping footpad and get the names of the others out of him. They have to face justice for what they did. I want to see them hang. Then bring him to me in Mehoyed and I'll decide on his fate. Certainly, sir. Why choose Mehoyed? It's somewhat at the centre of events, isn't it?
And what's more, there's another stud farm there. Sir, do you think they're going to try the same thing again? I shouldn't think so. Everyone will be on the alert now, but the secluded dwellings are more vulnerable. There are few people in them. They're scattered everywhere and we can't guard them all. But the bandits won't find much silver in places like that. There's always a groschen or two, some food and so on. Anyway, how much silver did they get from slaughtering those horses? True. If they'd stolen them, they could have sold them. Those were fine animals. Exactly. It's not about the silver. It's about something else. But what? Creating fear. Such great terror that you won't even squeak when they come to cut your throat. Never mind raise your hand against them. Fear that will root you to the spot, staring like a rabbit entranced by a stoat, waiting for the death blow to fall. Helpless to do anything about it. I have some news about the investigation, sir. Good. Nu plecam. The trail leads to Uzhitz. I found out one of the... Yeah. That's all I found out. All right. Come. Dar, între timp, avem alte chestii de făcut. Cum ar fi să schimbăm haina, să nu împudărim. Jesus. Pentru că... O să mă duc să-mi... Hai, nu pot să fug. Heavens! Și de-aia trebuie să încep înapoi să vorbim cu ăla. Dar, între timp, să mă duc să-mi repar toate armele de le am la păcăluți. Ca să le vând de la domnișoare, ca să... pe aici pe oră. Pare să fie un semn mai... Știu că aveți un fierar pe aici. Fierarul ăsta... neapărat un fierar. Blacksmith. God damn it, că nu are. Oh, da, teoretic face doar pe coave, nu ar avea capul meu. Nu ar avea chestii de ascuțit săbile, deci nu pot să-mi repar săbile ca să le văd la prezent. Fine, fie, whatever. Nu mă interesează deloc, nu, deloc. Vreau să țin minte ce naiba țin și ce nu țin după mine. Am venit soare, dragă, am venit să mă împrime de mă spăl. Am venit după aia să văd dacă ai ce să-mi dai. Da. Ok. Să fac inventory management acum. Ok. Inventory management, făcut. Am tot ce vreau să vând la mine. Mi-am păstrat armura care vreau să păstrez și aș vrea să fac preț. Bun. Ce merge de bune? Human Spurs. Improves control, Scopesc un prieteni 600. Crește carisma totuși. Nu vrea să spune că o să compară cu alte, dar ce știu. Sincer, nu asta mă interesează. Mă interesează. Fine Cavalry Saddle. Military Horseshoes. Bă, dați cum mai sunt. Atât? Armor. Toate sunt armor. După nume? După nume, după valoare? La valoare dau faliment. Mă interesează. Mă interesează ceva. Spune lighter one allows for carrying heavy loads. Fine saddle, noble saddle. Toate sunt atât de grele, la fel de grele, nu? Aia. Da, deci asta nobilă este teoretic mai ușoară decât aia normală. Deci o să ajute. Bun, fine tu. Atât. Vreau să se vând tot. Mai puțin de asta dau pe mine. Tot. Yep. Tot ce nu-i furat și trebuie vândut. Nu, trebuie să plătesc. Avem bani de plătit, dar dacă avem bani, de ce să nu-i vindem? Am și pe aici. Bun. Mâncare. Cum ar fi iepul ăsta care e stricat. Dormitul ăsta. Vechi. Others. Avem și others. Tonă de bandaje. Borhide. Fine, stai rețin. Avem. Poate ne și de bani. Sau poate ne folosim de bani ăștia să luăm altceva.
exact ce altceva îmi trebuie. Astea oricum o să rămână, spre osebire de cal, calul schimbăm. E bine, e bine. Silver Goblet, ăsta le țin. Bordas. Ne dă 510 bani. De banii ăștia putem să mai cumpărăm ceva. Vităvii Horseshoe. Galop mai rapidă. 1900. Double Island, Noble Horseshoe. Care e diferența? Throat and Canter. Galop mai rapid. Am idee. Vreau să spune care mai e la fie. Hai, trebuie să plătesc. Nu, trebuie să plătesc. Știi că mai știi, dar pe mine trebuie să plătesc. Dar, nu. Ia mărul ăsta, trebuie să-mi trebuie. Rage Potion. Nu-mi trebuie așa ceva, sincer. Mai sunt niște flori, mai sunt niște chestii. O putem să le vindem cu altă ocazie. Dacă scopul nostru sunt banii. Iar aici. Eu nu știu dacă scopul meu e banii, cred că toate plantele stau să le țin ca să fac poțiuni din ele într-o zi cu soare. Deși, nu, că făcută de poțiuni e așa de plictisitor. 30? 30. Fiu, el aici. Trebuie să plătești. Ăștia poate îmi trebuie, sunt rare, poate îmi trebuie. Marigold. Dandelion. Poate sau Dandelion. Wow. Nu se prea simte deloc. Whatever. Haggle. Asta avem carisma. Let's talk about the price. Ai. Vreau să plătesc mult mai puțin. Nu. Tu vrem... What? Nu, eu să plătesc mai puțin, așa. Eu nu cred că vrea domnișoara să plătesc eu atât de puțin. Jesus, are o tonă de bani. Finally, a reasonable sum. Ce înseamnă carismă? Bun. Și cu asta, în sfârșit, putem să le trimitem la cal. Voi. Tu. Și tu. Pentru că l-avem la cal, asta înseamnă... Așa. Ce înseamnă asta? Double Saddle. Capacitate 372. Mult mai bun. Și asta înseamnă viteză 38. La calul ăsta. Bun. Da, și avem și Bridle, Plain Bridle și niște bănuți. E păcate, mai avem ceva de făcut. N-am terminat încă. Ajungem înapoi să-i spunem unuia că e bine venit la sat. Și să-l găsim și pe la Neuhofs. Boi. Credeam că-s blocat acolo. Calul n-are frâne prea bun. Ești aici? Ești aici. Speram să nu fi venit degeaba. It was hard work to convince them, so please don't get into trouble when you go back. Thank you. I'd like to give you something, but I've got nothing except if you're ever traveling by way of Neuhof, stop by and I'll show you something with the horses. Retrag ce am zis. Ai motive să te întorci. Să faci quest-urile astea până la capăt, să ajuți oamenii. Mulțumesc de viziunea, tovarăși! Ne vedem data viitoare. Sper că v-a plăcut ce ați văzut. Nu știu când o să fie data viitoare, dar o să fie data viitoare. Dacă vă place, vedeți, considerați un like, share, subscribe, donații. Dacă vă place jocul, link-uri la pagina de Steam și pagina jocului se găsește în descrierea videoului. O zi bună, tovarăși!